Frumoși mei săgetători, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna mai. Cum vom face această etalare? Vom scoate 3 cărți din acest minunat oracol, 3 mesaje și din acest set de cărți vom scoate clarificări sau sfaturi, nu știu, în funcție de ce iese ca mesaj, vom vedea cum interpretăm cu restul cărților. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă anunț că, așa cum am anunțat în materialul trecut că voi deschide un canal strict de astrologie, ei bine, acest canal a fost deschis. Există materiale, dacă sunteți interesați. Canalul se numește Logica Astrelor 26. Îl găsiți pe YouTube. Pentru cei care mă vedeți pe TikTok, materialele astrologice vor rămâne în continuare pe canalul de tarot, pentru că e mult mai complicat cu TikTok-ul să faci alt cont și așa mai departe. În fine, pe TikTok rămân materialele de astrologie pe canalul de tarot, însă celălalt canal unde dezbat tematici psihologice despre viață, voi vorbi despre relații, despre spiritualitate și așa mai departe, pe TikTok există un alt canal al meu care se numește Fără Mască 26. Îl găsiți pe TikTok, tot 26, că s-au născut în anul 2026. Ce să facem? Cam asta este ceea ce vroiam să vă anunț. Oricum, pe YouTube voi lăsa în descriere linkul către canalul de astrologie, așa cum veți găsi și linkul celuilalt canal, așa că ne vom vedea mai rar pe tarot, pentru că voi face 2 materiale pe lună pentru tarot, 2 materiale pe lună pentru canalul de psihologie și 2 materiale sau mai multe pe canalul de astrologie, depinde de mișcarea astrelor și cam ce informații putem să găsim în funcție de această mișcare planetară. Așa că, hai să vedem. Începem. Mesajele bonus pentru luna mai, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Săgetător. Le vom scoate cu fundul în sus, da? Sau cu fața în jos, ca să fiu mai finuță, așa, da? 1, 2 și 3. 3 mesaje. La capătul cărților avem vinovăție. Ok. Pare că aici unii dintre săgetători trăiesc cu un sentiment de vinovăție sau învinovățesc pe cineva. Da? Arată cu degetul în exteriorul lor. Există această energie în această perioadă pentru unii săgetători care sunt așa, hai să spunem, ori mai plângăcioși și arată în exteriorul lor din cauza ta, tu, sau pur și simplu ei au ajuns într-o stare în care se simt vinovați de anumite lucruri pe care le-au făcut sau nu le-au făcut, pentru că putem să ne simțim vinovați pe ambele părți, da? Și dacă facem și dacă nu facem ceva. Primul mesaj. Dualitate și umbră. Deci aici vedem ca și cum acest mesaj a ieșit ca să reiasă, să accentueze faptul că unii săgetători sunt între 2 lumi. Sunt foarte duali în această perioadă, poate nu știți ce vreți, poate că aveți momente în care sunteți, hai să spunem așa, luminoși, să zicem, sau optimiști, cum vă este caracteristic vouă, iar alte ori sunteți negri, sunteți, nu știu, venea cuvântul ciufut, îmi pare rău, că, bine, nu îmi pare rău, eu sunt spontană, mă las, îmi dau voie să spun ceea ce simt și mai negri așa, da? Câteodată sunteți optimiști, câteodată sunteți în cealaltă extremă în care cădeți, da? În hău. Hai să vedem la ce se referă această umbră sau această dualitate. Avem sentimentul de vinovăție și aici. Nu știu dacă este neapărat sentiment de vinovăție, cum am zis aici, este o preocupare intensă, poate foarte multă anxietate. Dragii mei, este tipic săgetătorilor să trăiască în anxietate. Eu vă spun din cunoașterea
arhetipurilor în primul rând și din cunoașterea persoanelor din această zodie. Bineînțeles că nu orice săgetător e ca celălalt, însă săgetătorul fiind o persoană înnăscut sau în interiorul săgetătorilor, săgetătorii se nasc cu optimismul, da, în interiorul lor. Trăiesc foarte mult în viitor. Ce înseamnă să trăiești în viitor? Mintea unui săgetător este tot timpul pe a da un sens, pe a găsi un sens, pe a face lucruri, pentru că este un semn de foc. Focul înseamnă acțiune, focul înseamnă inspirație, focul înseamnă foarte multă activitate, da, atât fizică cât și intelectuală, de ce nu? Și aici vedem această anxietate. Anxietatea este frica de viitor. Dar nu frica că nu știu ce o să mă aștepte, ci frica că nu o să se împlinească ceea ce eu îmi doresc. Da? În momentul în care cădem în această preocupare constantă sau mintea noastră devine foarte prăpăstioasă, practic, și ne sperie gândurile care ne trec prin minte, da, atunci se poate instala foarte ușor, inclusiv depresia. Pentru că eu stau cu gândul tot timpul la același lucru. Nu dorm noaptea, nu mănânc bine, mă părpălesc pe toate părțile, mintea mea stă tot timpul în același loc. Indiferent ce preocupare aveți, aici într-un fel sau altul vi se spune să vă, ca sfat dacă vreți, îmi vine să zic să vă potoliți gândurile, pentru că sunt prăpăstioase și vă menține în această extremă, din alb sări în negru, din pozitiv sări în negativ direct, deci este din vinovăție poate sări în din cauza ta mă faci să mă simt vinovat, tu că îmi faci, că îmi zici, da? Aici are legătură pentru unii dintre voi și cu autostima. Unii dintre voi v-ați pierdut undeva, cândva v-ați pierdut, că în ultimile luni, că de ani de zile. E ca și cum nu, inclusiv în ceea ce vă privește, nu vă mai vedeți cum vă vedeați înainte. Stresul e foarte mare, în mine să spun. De-aia spun că sfatul în aceste cărți ar putea să fie în loc să stai să rumegi în continuu ce spui despre tine, ce spui despre ce se întâmplă în viața ta, oprește-te din gândire, da? Din roata mentală, oprește-te și focusează-te doar pe tine. Cine ești tu? Cine ai fost tu? Îmi vine un mesaj așa. Cine ai fost tu, dragă săgetător? Te-ai iubit cândva pe tine însuți? Dacă da, întoarce-te acolo. Nu încerca să găsești răspunsuri din această energie de anxietate, răspunsuri în legătură cu tine, în legătură cu eu nu mai știu nici cine sunt, nu mai știu nici ce-mi doresc, mi-e frică, da, sunt frici, da, sunt îngrijorată pentru ce se va întâmpla cu mine sau sunt îngrijorată pentru ce se va întâmpla cu viața mea în viitorul apropiat. Dualitatea, mintea noastră oricum este duală. Mintea noastră interpretează lucrurile în funcție de starea noastră de spirit. Dacă starea ta de spirit este asta și nu este asta,
îmi vine să spun că stresul se va face din ce în ce mai mare. Da? E ca un bulgăre de zăpadă care atunci când o ia la vale se face din ce în ce mai mare. Important este să îți oprești mintea, nu pot să spun altceva, ca să poți să ieși din starea asta. Poate avea legătură cu independența, pentru că aici avem burlacul, da? Sau burlăcica fericită, cea care este fericită să fie că este singură, de exemplu, da? Dar aici este preocupare pentru a fi singur. Al doilea mesaj, empatie. Empatia, din punctul meu de vedere, eu am zis că nu mai fac etalări psihologice, dar când vorbim despre empatie trebuie să vorbim un pic așa la nivel psihologic și emoțional. Empatia este puterea de a ne pune în papucii celuilalt. Dar o explicație eronată din punctul meu de vedere al empatiei, în românește cel puțin, da? Pentru că și eu îi ascult lucruri în românește și îmi sparge capul tot ce aud în România că se vorbește despre lucruri de genul ăsta. Empatia înțeleasă greșit, pentru că unii o propovăduiesc într-un fel anume, vorbește despre, când o înțelegem greșit sau când o ascultăm greșit din gura experților, face referință la nu mă pun în papucii tăi ca să înțeleg prin ce treci sau ce simți, ci simt ceea ce tu simți. Și aici este capcana. În momentul în care suntem atât de empatici încât transformăm empatia în suferință proprie și suferința nu e a mea, e a celuilalt, celălalt să se ocupe de suferința lui. Eu nu preiau suferința celuilalt ca să sufăr cu el de mână și suntem doi suferiți aici, da? Sau suferenzi. Suntem două victime. Nu, aici empatia sănătoasă este înțeleg prin ce treci, dacă pot să te ajut, te ajut, dacă stă în mâinile mele și te pot ajuta, te ajut. Empatizez cu tine, cu suferința ta. Sunt aici lângă tine. Avem aceste două persoane care una, da, această femeie are mâna pe inima ei și pune mâna pe inima celuilalt. Este aproape, da? E ca și cum ori ți se cere să empatizezi într-un mod sănătos, ori ți se cere să fii mai empatic cu tine. Pentru că degeaba empatizezi cu celălalt dacă tu nu te uiți la tine, la anxietatea pe care tu ai, la suferința ta, să zici ok, eu sunt cel care sufăr și în loc să mă ocup de mine, mă ocup de alții. Da? Această empatie îmi vine să spun că acest mesaj probabil că pentru unii dintre voi este direct către voi. Fiți empatici cu voi înșivă. Hai să vedem la ce se referă mai exact. Uite, a ieșit a doua carte care ne arată această siguranță și această iubire de sine și acest respect de sine. Deci, insist să spun că este despre voi, dragi săgetători, voi cei care în acest moment al vieții voastre treceți printr-o perioadă complicată, atât din punct de vedere mental, cât și din punct de vedere emoțional. Nu vă mai vedeți pe voi cine erați, nu mai aveți putere personală, nu vă mai simțiți încrezători în această viață, vi s-a prăbușit și s-au unecat toate corobiile, ceva s-a întâmplat, o suferință foarte mare care nu a făcut decât să vă ducă la vale din ce în ce mai mult. Pentru unii dintre voi poate un doliu. Doliu ce înseamnă? Pierderea unei
persoane dragi. Poate fi vorba despre o pierdere emoțională, adică m-a părăsit, da, iubitul, sau m-a înșelat, sau a murit, Doamne ferește, da? Deci există și această posibilitate. Această carte ne arată doliul, tristețea din sufletul nostru. Ei bine, în momentul în care se instalează toată această tristețe, toată această îngrijorare, toată această anxietate, e normal să avem stări depresive și să fim duali, e normal să fim azi sunt bine, mâine plâng toată ziua, apoi mâine iar ridic capul la suprafață, pentru că, așa cum am spus, Săgetătorul este unul dintre arhetipurile foarte optimiste, are puterea să se ridice în picioare, dar normal, până când reușim să ne vindecăm cu totul, trecem prin această stare, când bine, când rău și așa mai departe. Ideea este că aici mesajul pentru unii dintre voi este: nu vă mai simțiți vinovați sau nu vă mai acuzați, nu vă mai criticați, nici nu proiectați în exterior către viață, ca și cum viața asta a fost dură cu mine, mi-a adus numai probleme, nu știu, tot ce spunem în general, nu neapărat că învinovățești pe celălalt, dar în general arătăm către viață. De ce eu, Doamne, n-am noroc, da? Aici, opriți-vă, dragii mei, încercați să vă opriți, cel puțin asta spun aceste mesaje, opriți-vă și gândiți-vă către ce ar trebui să vă îndreptați atenția, pentru că atenția voastră este în momentul ăsta pe negativ. Îndreptați-vă atenția către altceva care să fiți blânzi cu voi, fiți compasivi, răbdători, încercați să vă ridicați de la pământ. Ca să vă puneți din nou pe picioare. Aici avem imaginea celui care are respect de sine, iubire de sine. Nu vorbim aici de faptul că trebuie să-ți ridici autostima până la cer. Nu, este despre a te repune pe picioare. Da. Indiferent prin ce ai trecut, că a fost pierderea cuiva drag prin deces sau prin trădare sau prin, da, empatizează cu tine, plângi, dar dacă ai mult timp de când plângi, oprește-te. Oprește-te, du-te și caută ajutor ca să te pui pe picioare. Încearcă psihoterapia, nu știu, nu contează. Uite, aici avem al treilea mesaj care vorbește despre fericire. Fericirea este o stare emoțională pe care o căutăm cu toții. Moartea și regele de spade. Moartea este acel arhetip al renașterii. Ai posibilitatea să te repui pe picioare, da, bineînțeles, dar nu atâta timp cât ești defensiv, ești în gardă în a face schimbări în ceea ce te privește, în a face schimbări în viața ta. Moartea vine cu schimbări radicale. Aici, poate unii dintre voi aveți nevoie, ca să ajungeți la acest stadiu de fericire sau de, nu știu, mulțumire sau de a vă simți din nou bine în propria viață, este nevoie să faceți schimbări radicale. Și prima schimbare radicală este în mintea voastră, în modul în care vă vedeți pe voi, în modul în care vedeți viața, pentru că acum e totul prăpăstios cumva, în modul în care vă ignorați pe voi, da, pentru că nu vă centrați pe voi, vă centrați pe altceva. E ca și cum Săgetătorul este capabil, în ciuda faptului că este în depresie, să zicem, da, este foarte capabil să îi înțeleagă pe ceilalți, să empatizeze cu ceilalți, dar nu e capabil să empatizeze cu ce se întâmplă în interiorul lui.
Și aici avem o mare problemă. Dacă ținem cont de faptul că fericirea este un stadiu emoțional pe care, bineînțeles, cu toții îl putem inculca sau cu toții îl putem atinge, întrebare întrebătoare. De cine ține ca să fii fericit? De tine? Sau de restul lumii? Da? Sau de celălalt? Ține de faptul că dacă ai un celălalt lângă tine, trebuie să te facă fericit? Sau nu poți fi fericit singur? Nu poți găsi fericirea singur? Credințele tale ar putea să fie că nu o să fii niciodată fericit. Ai nevoie să schimbi niște credințe. Săgetătorul este arhetipul credințelor, a dogmelor, nu știu, a adevărului suprem, ce se imprimă în capul nostru, în subconștientul nostru, o luăm ca și cum ar fi realitatea reală, da? Ei bine, aici nu. Aici aș spune că această etalare spune, dacă tu nu începi să faci schimbări în modul în care îți protejezi adevărul propriu, pentru că aici avem regele de spade, este regele judecătorul suprem, să zicem, da? Este cel care este corect, dar ca să fii corect, nu știu dacă e corect spus, dar ca să fii corect trebuie să fii trebuie să știi să lași garda jos. Când vorbim despre sinceritate, nu este despre eu sunt sincer și ăsta e adevărul meu. Nu, adevărul poate fi peste tot. Fiecare dintre noi avem propria noastră credință sau propriile noastre credințe, fiecare dintre noi gândim diferit. Neacceptarea, pentru că ăsta e în defensivă, el are spada înclinată. De câte ori vedem un personaj în cărți de tarot care are, sau o carte în care spadele sunt înclinate, este vorba despre o defensivă, descrie o defensivă. În momentul în care eu îmi apăr, sunt în defensivă, îmi apăr propriul adevăr, nu am cum să accept schimbări. Dacă credințele mele s-au înrădăcinat în mine și zic nu o să fiu niciodată fericită, pentru că puncte, nu știu, îmi dau eu explicațiile mele, mintea mea îmi dă explicații aici. Această carte care vorbește despre anxietate, pe lângă faptul că ne poate vorbi despre îngrijorare, despre vinovățire sau vinovăție, despre foarte multă preocupare în legătură cu ce se întâmplă în viața mea, avem imaginea acestei persoane care are 3 spade înfipte în cap, să zicem, da? Iar celelalte spade sunt deasupra capului acestei persoane. Asta vrea să ne spună că există, bineînțeles, o rană. 3 spade, ce e? 3 de spade, da? Suferința. Săgetătorul trece printr-o anume suferință. Sau a trecut, însă nu se detașează de ea. Și din ce în ce face din țânțar armăsar. Din ce în ce suferința o face și mai mare și aici începem să intrăm în bucla acelei anxietăți și acelei depresii. Despre asta este vorba, da? Cu această energie. Așadar, dacă acest țânțar pe care îl face armăsar are legătură cu tine, de ce nu m-am pus pe primul loc, de ce nu m-am iubit mai mult, de ce nu am făcut mai multe pentru mine, de ce bla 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 bla, când continuăm să ne întrebăm de ce, Doamne, în trecut nu m-am respectat mai mult, de ce timpul nu putem să-l dăm înapoi, indiferent cât am
ne-a întocat noi căpățâna, nu putem să dăm timpul înapoi, Doamne. Ok, ce-ar fi acum să stau eu cu mine și să zic, da, mă, ok, n-am știut să fac mai bine, asta este, nu o să stau să mă blamez toată viața mea și să mă critic și să mă simt vinovat că n-am făcut acum 5 ani ce trebuia să fac. Bă, ok, schimb chipul, da? Deci aici avem mentalul, spada înseamnă gândurile noastre. Ce mi-aduce sau cum se schimbă starea mea de la asta la asta, schimbând chipul. Focusul meu mental să nu mai fie pe văleleu și din țânțar armăsar, ci să fie pe lucruri care să mă ajute să ating această stare de fericire. Că este lângă un cineva sau este în singurătate, nu contează. Important este să încep să mă întorc către mine, să pot să schimb chipul. Nu pot să spun altceva. Da, luna mai... Avem o lună plină în Săgetător la sfârșitul lui mai, pe 31 mai. Acum, eu material de astrologie am făcut. Mă rog, o să-l vedeți, că vă las link-ul și mergeți și vedeți. Dar niciodată nu ține de nimeni din exteriorul nostru să facem schimbări decât de noi înșine. Când acceptăm că trebuie să facem schimbări, să schimbăm chipul, atunci putem atinge un alt grad de fericire. Aici, hai să nu fim flower power, că mie nu-mi place să fiu flower power. Nu e vorba despre fericire, vezi, Doamne, gata, dacă mi-am schimbat chipul și m-am dus și mintea mea am dus-o în altă parte și mă apuc să ascult chestii pozitive, să pun muzică, să ies din această stare, nu înseamnă că mă lovește fericirea așa peste cap și, da, și vezi, Doamne, o să fiu după aia hi-hi-ha-ha. Nu! Încet se va instala această centrare către mine și către starea mea de bine. Întâi începe cu o stare de bine și apoi încet ajunge către o stare de fericire. Da? Și fericirea reprezintă, sau starea de bine înglobează o certă vindecare, o certă ușurare, deci aici vorbim de mult mai multe lucruri. Fericirea nu e doar așa, ce înseamnă fericirea. Habar n-am, pentru fiecare dintre noi fericirea înseamnă altceva. Cam asta este ideea. Caută tu răspunsul la întrebarea asta. Ce înseamnă să fii fericit? Aici poate să fie pentru alții dintre voi să așteptați voi, fiind atât de triști, în depresie și așa mai departe, să această critică în exterior poate avea legătură cu de ce, Domne, cu mine nu empatizează lumea? De ce lumea nu mă vede că sunt tristă? De ce lumea nu mă vede că sunt depresivă? De ce lumea nu mă vede că sunt nu știu cum? De ce lumea nu mă ajută și pe mine? Ajută-te tu și apoi vei vedea că există ajutor în jurul tău. Dar în momentul în care noi ne izolăm, pentru că aici, da, e imposibil. Cine este deschis către a comunica cu altcineva când este într-o stare de genul ăsta? Nimeni. Toți ne izolăm, plângem în pumni la noi acasă, nu dormim noaptea și așa mai departe. Da? Nu avem viață socială. Când ajungem să fim singuri în această stare, normal că începem să credem din țânțar armăsar, credem că toată lumea are ceva cu noi, că nimeni nu empatizează, doar empatizează cu ceilalți, sau eu empatizez, dar ceilalți nu mă văd pe mine și așa mai departe. Nu, stai, calcă frâna. Ieși tu întâi de acolo, schimbă focusul și apoi să vezi că încet o să te simți mai bine și nu o să mai crezi toate aceste baliverne pe care ți le spun mintea ta. Nu pot să spun altceva. Da, la voi aici pe psiholog. Ce-ți fac? Pe psihologie, pardon. Această detalare. Nu mai am altceva, dragii mei. Da. Vă pup. Ne vedem data viitoare sau ne vedem pe celelalte canale dacă vreți. Ciao!